Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou video pe canal. Aceasta va fi de... nu știu cum să numește. Hai să începem. Sper că o să vă placă și să apăsați butonul de like. Pornim cu motoscătul. Nu trebuie să facem accident și să ajungem la acelea verzi la timp. Vedeți că avem un time în dreapta, jos. Nu. Fac. Așa, mergem. Prindem 100 la oră. Da. Eu sper că se audă bine. Nu mai avem timp. Dar nu o să ajungem. Aproape. N-avem aur. Hai să dăm restart. Este prima dată când filmez pe telefon. Hai, un pic. Nu prea îmi place cum sunt acestea. Un pic așa. Așa. Mai mult sunt obișnuit de la butoane. Scuzați-mă pentru ce s-a întâmplat. Vreau să mai filmăm și alte jocuri de pe telefon. Așa. Bine. Acum cred că ajungem să mă descurc mult mai mult. Mai bine, de fapt. Nu mai trebuie să fac un pic accident. Dacă nu cred că o să ajung. O să vedem. O să ajungem și la 2, sper că să ajungem și la 3. E foarte greu. Văd că mă descurc foarte bine. Sper că o să vă placă seria. Am ajuns la finish. Am trecut din nivel 2. O să dăm în spate. Hai să ne uităm la motociclete. Să schimbăm culoarea. În verde. O să lăsăm așa până o să ne cumpărăm altă motocicletă. Hai să începem din nou. Așa. Acesta este până facem accident. Vedeți că aici acum ne-a deblocat-o. Filmez cu Mobigen. Cred că acum o să mă aud mult mai bine. Vedeți cu cât am mai mult, cu cât am 100 la oră, cu atât trece mai rapid. Nu prea sunt obișnuit să pun frână.
O să filmăm și alte lucruri. Cred că sunt Minecraft. Pe calculator nu putem filma Minecraft pentru că merge prea în lag. Sper că să vă placă seria asta. Să spuneți în comentarii. Acum noi facem de asta. Headball, cred că o să fac și acela numai mai întâi o să joc off-camera un pic. Cred că luni o să fie pus un episod de Headball. Din nou o reclamă. Poate o să filmez și CS Racing, să spuneți. Și pentru cine e curios ce telefon am, este Olea 5 Ready. Fac. După postația